Vreau să vă citesc din Cuvântul lui Dumnezeu, din Psalmul 103, în ziua de astăzi, pentru rugăciunile care le vom face. Psalmul 103, pagina în Scripturi 612, traducerea Cornilescu. Binecuvintează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvinteze în numele Lui cel Sfânt. Binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără de legile tale, El îți vindecă toate bolile tale, El îți izbăvește viața din groapă, El te încununează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să întinerești iarăși ca vulturul. Amin. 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 Vreau să ne apropiem de Domnul în această rugăciune cu mulțumire și cu laudă. Vreau să-L binecuvântăm pe Dumnezeu pentru tot ce El a făcut pentru noi, căci vrednic este Domnul de laudă pentru tot harul pe care L-a revărsat peste noi. Spune în versetul 2, binecuvintează suflete pe Domnul, și scopul acestei rugăciuni și întâlnirea noastră de astăzi este să binecuvinteze sufletul nostru pe Domnul. Amin. Pentru tot ce Domnul a făcut pentru noi. În graba vieții, în graba zilelor, în graba de zi cu zi, uităm de multe ori câte lucruri bune face Dumnezeu pentru noi. Suntem tentați să uităm lucrul acesta, că Domnul în fiecare zi are bunătăți pentru noi. De aceea vreau să ne aducem aminte astăzi de bunătățile lui Dumnezeu. Vreau să ne aducem aminte că El ne-a purtat de grijă. Vreau să ne aducem aminte că ne-a conjurat cu bunătate de atâtea ori. Vreau să ne aducem aminte că ne-a dat viață, că ne-a dat mântuire prin Fiul Său Iisus Hristos. Vreau să ne aducem aminte că Domnul ne-a dat o familie binecuvântată. Vreau să ne aducem aminte pentru harul care ne ține în picioare în fiecare zi. De aceea vrem să binecuvinteze sufletul nostru pe Domnul, pentru că harul Său ne ține în picioare în fiecare zi. Un frate mai în vârstă tot scotea un bilețel din buzunar și se tot uita la el, și la un moment dat cei din jur au văzut că se uită la bilețelul acesta și l-a întrebat: de ce tot te uiți la bilețelul acesta? Și a spus fratele mai în vârstă: aici am scriu fiecare lucru bun pe care Domnul îl face pentru mine și vreau ca să îi rămân Domnului recunoscător și mulțumitor pentru fiecare bun bine pe care Domnul mi-l face, pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu aici: nu uita niciuna din binefacerile Lui. Și astăzi aș vrea să privim în inima noastră, în bilețelul din inima noastră, și să spunem: Doamne, îți mulțumim, te glorificăm, ești vrednic de laudă pentru atâta bine pe care Tu ni l-ai făcut, pentru pâinea cea de toate zilele, pentru zâmbetul pe care îl avem în familiile noastre, pentru o noapte bine dormită și pentru tot ce Dumnezeu ți-a dat. Binecuvântat să fie numele Domnului, pentru că ochii Lui sunt deschiși asupra noastră. De aceea, diavolul va încerca ca să ne fure această rugăciune, dacă vreți, sau această atitudine înaintea lui Dumnezeu de a-L glorifica pentru binele care ne l-a făcut. Și noi nu vom lăsa, ce astăzi vrem să-L glorificăm în această rugăciune pe Domnul pentru tot ce a făcut El. Nu uita niciuna din binefacerile Lui. Haideți să ne rugăm cu mulțumire și cu laudă. Domnul să fie glorificat. Amin.